celălalt spune, noi de copii, că dacă nu mă speriți azi dimineața. Le-am dat să mănânce, a sărită la mic. Câinele? Le-am mâncat mâncarea de acolo, trebuie să le pun iară din nou. Și uite așa, ăla e calic rău, m-a Să le speriat. dați în casă cu ușa închisă. Păi le dau și în casă, dar ei știe locul lor acum. Și fuge acolo și trebuie să mă duc după ei. Gata, mami, uite, uite. Hai. Gata, că vin. Lași din gură! Gata, gata, stai. Da. Stai că vin, dar tremură din toate încălziri. Gata că vin, stai.